Yeah. Numai tu știai să mă faci bine. Ai plecat și ai luat totul cu tine. Dar acum chiar ai făcut mai mult decât a trebuit. Când ai plecat, ai las inima mea cu tine. Întoarce-te și dăm tot ce-i al meu. Te rog eu. Pleacă, hai, du-te, te așteaptă cineva. Ușa mea deschisă, poate te întorci cândva. Nu te oblig să rămâi, poți pleca. Fără ultimul sărut, fata, o las așa. Du-te, pleacă. Hai să vezi dacă asta o să-ți placă. Eu ți-am oferit tot ce am avut, dar tu nu ai prețuit, așa că m-a durut. Acum te las, poți să zbori liniștită. Inima mea e ok, nu e zdrobită. Pleacă departe, lasă-mă la o parte. Pleacă departe, pleacă departe, pleacă departe. Lasă-mă la o parte. M-ai rupt ca pe o carte. Mi-ai arătat ce înseamnă să iubești, dar acum mi-ai arătat cum să iubitești. Hai, lasă totul să dispară. Ieși afară.